Bun găsit tuturor la horoscopul zilei de 19 iunie, miercuri. V-am povestit că săptămâna aceasta are loc solstițiul de vară și atunci port și eu tricoul cu steluțe ca să onorăm soarele și planetele și ce se mai întâmplă pe cer. E un moment foarte special. Începem povestea zilei de 19 iunie, vorbind despre Berbec, care astăzi s-ar putea să aibă o zi foarte confuză legată de tot ceea ce ține de contract social, de relații sociale, de parteneriate, asocieri și semnarea unor contracte. O zi confuză din punctul de vedere al planetelor, o zi care o să-ți ridice niște probleme, pentru că vei fi în reluare. Tot ce vei face, tot ce vei acționa, va fi cumva cu încetinitorul în relații. N-ai să fii atât de prompt, n-ai să fii atât de prezent, n-ai să fii pe fază în anumite momente și atunci nu lua decizii importante, nu lua hotărâri importante astăzi, mai ales hotărâri care s-ar întinde pe termen lung. Taur. Taurul astăzi are o zi în care va avea niște dificultăți în a înțelege unde se află într-o relație, unde se află într-un parteneriat, unde se află într-o asociere. Cumva te izbește un adevăr, o conștientizare, realizarea unei situații în adevărata sa lumină. S-ar putea să nu-ți placă foarte mult ceea ce vei vedea, s-ar putea să nu agrezi foarte mult ce vei experimenta. Și o să ai o stare de frustrare din acest mod, din acest motiv, iar un taur frustrat, evident că va începe să țipe și ai să faci un pic de revoluție cu cei din jurul tău. O zi în care va trebui să înghiți un adevăr, chiar dacă este un adevăr amar la gust. Gemeni. Trecem de la Taur și nota filozofică la gemenii care astăzi sunt în mare formă. Discută niște probleme legate de iubire și de bani, cele două teme care vor ține capul de afiș al zilei pentru semnul zodiacal al gemenilor. Ai de luat niște hotărâri legate de banii partenerului, poate vreți să faceți ceva împreună și cumva partenerul sau partenera ta se ghidează și se bazează pe instinctele sau relațiile tale. Este o zi în care mai degrabă se clocește o idee, mai degrabă ia formă și contur un gând și după aceea veți putea acționa. Dar este o zi excelentă pentru a primi informații și detalii despre chestiuni birocratice. Deci dacă ai întrebări legate de bănci, acte, documente, hârtii la serviciu, concedii, împrumuturi, orice ține de hârtie și birocrație, azi e ziua perfectă, numai că nu te baza foarte mult pe femei pentru că s-ar putea să-ți încurce ploile, bazează-te mai degrabă pe sfaturile date de bărbați. Rac. Astăzi, racii se ocupă foarte mult de instruirea personală. Fie viața îți dă niște lecții și niște pilde de pe urma cărora vei avea foarte mult de câștigat în viitor. Fie te înscrii sau participi la un eveniment de natură educativă, un curs, un workshop, un team building. O zi în care racul are conexiuni intense cu zona străinătății, iar un bărbat îți aduce o veste bună legată de un contract sau de aprobarea unei solicitări. Leu, astăzi leii se ocupă de evoluție, de carieră, de ascensiune socială. O zi foarte bună pentru lei să poarte discuții și să ia decizii privind un loc de muncă, privind o colaborare sau un parteneriat. Vezi că dacă nu astăzi, în viitorul apropiat, cineva din anturajul tău care are o poziție de conducere, cineva care se află la cârma unui grup, a unei organizații,
s-ar putea să se retragă, să iasă la pensie sau să plece în alt loc de muncă și să se creeze o poziție la care poți aspira și tu. Deci se creează cumva în spațiul tău o zonă de pe urma căreia poți să urci social foarte bine. Fecioara. Astăzi Fecioara tratează și discută cu prietenii. Discutați niște lucruri intime, personale și poate puneți la cale o strategie de acțiune. Și vom vedea fecioare implicate în activism. Poate activism politic, poate activism umanitar, poate activism ecologic. Tu vei face ceva și vei lupta pentru cei din jurul tău. Și ce să vezi, o fecioară în acțiune care luptă pentru ceilalți, cu siguranță că are câștig de cauză, cu siguranță că obține și rezultatele mult dorite. Deci o zi foarte bună pentru fecioare să pledeze cauzele grupurilor. Balanța. Balanța astăzi trebuie un pic să se retragă dincolo de ochii lumii, să se gândească la acțiunile pe care le are de făcut și să ia niște hotărâri importante privind o poveste de iubire sau un loc de muncă. Nu e că ai de ales între ele două, ci ori e vorba de dragoste, ori e vorba de muncă. Este o zi în care mintea rulează foarte multe idei, sunt de luat hotărâri și tu trebuie să îți găsești energia necesară, logica, luciditatea și realismul de a-ți lua deciziile pentru tine fără să îi implici și pe cei din jurul tău. Scorpion. Scorpionilor le zic foarte clar, o zi extrem de proastă pentru afaceri. Îmi pare rău că trebuie să vă dau vești proaste astăzi. Nu stați bine pe dragoste, nu stați bine pe afaceri. Ocupați-vă de casă, citiți, studiați, faceți sport, faceți o dietă, ocupați-vă de cu totul alte lucruri, dar afacerile, banii și iubirea, astăzi scoteți-le din agenda voastră că nu vă vor aduce rezultatele pe care le așteptați. Dimpotrivă, pericolul vine dintr-o proastă evaluare a situației. Voi aveți o impresie, o imagine și un punct de vedere, iar realitatea este cu totul alta și vedeți că vă puteți trage căderea sau puteți fi afectați de comportamentul și atitudinea unei femei care are în mână niște pârghii și care vă poate pune stop joc la ceea ce faceți cu foarte mare viteză. Săgetător. Astăzi este o zi în care săgetătorii așteaptă un răspuns important privind un loc de muncă, un proces, o moștenire sau o verificare, un control. Și veți primi un răspuns favorabil. Desigur, vor exista câteva obiecții sau câteva cerințe ale unei alte părți, unei terțe părți pentru îndeplinirea unor obiective, dar pe ansamblu voi ieșiți foarte bine. Dacă aveți de susținut un examen, dacă aveți un concurs, vă veți concentra, veți face o impresie foarte bună și dacă concursul e onest, e pe bune, e cum trebuie, s-ar putea să fiți și câștigătorii. Capricorn. Capricornii noștri emoțional trec prin tot felul de transformări, vă puneți un pic de restricții. Vă autocenzurați cu privire la comunicarea cu o persoană din străinătate. Și sugestia este să nu forțați lucrurile. Avem o lună în opoziție cu Marte și Mercur. Asta înseamnă emoții care nu pot fi foarte bine controlate și atunci când sunt exprimate, verbalizate, sunt prost interpretate. Ori voi dați o notă greșită mesajului, ori cealaltă parte primește și interpretează mesajul greșit. Am întâlnit în ultima perioadă foarte mulți capricorni care mi-au scris și care se plângeau de mersul relațiilor lor. Da, e o perioadă în care unii capricorni, unii, nu toată lumea, unii capricorni mai au conflicte pe zona relațională. Cumva, conflictele astea sunt cauzate de faptul că tăceți din gură. Și, bine,
tiparul capricornian este să tacă, nu să sară la gâtul altuia. Dar poate dacă ați fi puțin mai drastici sau poate dacă v-ați exprima mai liber ideile, n-ați mai duce cealaltă persoană în eroare, că o confuzați. Și omul înțelege ceva greșit și nu știe cum să se poarte. Deci nu mai transmiteți mesaje ambigue, asta este ideea. Vărsător, astăzi vărsătorii au o relație strânsă cu străinătatea și primiți niște vești bune de peste hotare. Unii vărsători s-ar putea ca prin intermediul rețelelor de socializare, fie să-și găsească un loc de muncă, deci munca la tine vine prin intermediul internetului, o găsești, fie întâlnești pe cineva cu care poți începe o idilă. Și vedem vărsători care sunt un pic îngrijorați pentru banii lor, pentru finanțele lor, dar vă recomand să nu vă faceți griji, pentru că lucrurile nu sunt atât de dramatice pe cât credeți voi. Luați-o ușor, calmați-vă și o să vedeți că lucrurile o să fie foarte bune pentru voi. Și am ajuns la pești, care astăzi au extrem de multă intuiție, iar capitolul comunicare este foarte bun. Sunt avantajați peștii care au legături cu justiția, procuratura, actele și documentele care țin de justiție și dacă sunteți implicați într-un proces, s-ar putea să primiți un răspuns favorabil, un răspuns pe care vi-l doreați. Și încă un lucru, peștii în această perioadă se pot îndrăgosti de cineva de la drum, mai degrabă femeile pește sau femeile care, doamnele care au ascendentul pe pești. De cineva de peste hotare, lucrurile stau bine, nu-i ceva avertisment negativ, doar vă informez că, uite, puteți să vă îndrăgostiți în perioada aceasta și să vă bucurați de stare. Așa încât, dragii mei, acestea au fost previziunile zilei de 19 iunie. Să ne vedem cu bine și la următoarele filmări. O zi frumoasă tuturor!